Și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox pe canalul meu. Nu, chiar ne jucăm Arsenal. Știu că de calculator, dar e bun. Dar știu să joc. Dar nu pot să reuși. Nu știu ce are. Hai mă! Hai mă! Da, sunt praf cu sniperul. Se vede și se știe. Unde-s băie? Am zis? Bă, bobiț. Tiba cu par. Hai mă! Țăgan. Bă, nu mi-l mai furați. Băi, care-i dai, mă? Tu-ți nația ta de copil. Bă, ce faci ăsta, mă? Nu se mai mișcă. Cu cuțitul. Ninja la ei, bă. What the fuck? Bă, țăgane. Zburătorii mei. Da, acolo chiar nu mai... Acolo chiar nu știu ce se întâmplă. Zi, mă. O, mă, disperatule. Țăgani. Da, sunt pe ultimul loc. Știu să joc, dar nu știu să... Hai, mă, 100, măcar l-am omorât de unul. Nu pe așa mai bine. Țăran. Uite țăranul. Țăranul dă prin perete. A dat headshot prin perete. Na, mă, îți dau cu pica în cap. Îți dau cu pica. Salut. Hai, mai luăm o bucată de chita. Da. Au. Dar vreau eu să-i omor pe ăștia, că vreau să le dau pizza. Bă, te bat cu pizza. Nu-l mai bat cu nimica. Că e țăgan și nu mă lasă să dau cu pizza în el. Țăgan! Bă, mișcă-te. Bă, tableta. Skin de nou pe joc. Bă, de ce pui nescopul? Ei, ce țăgan! Bă, pun și pe ultimul loc. Bă, nu nimerez nimic cu arbaleta asta. Eu zic, dar cum nu nimerez, că i-am dat în picioar? Mă, da, nu nimerez nimic. Chiar nimic. Gata, marș, capul ți l-am fript. Să bagi joc de mine. Am omorât singur. Fac. Era shotgun, nu bazuc. Piu. Bun. Ici. Țăgan. Că mă rog de mob. M-au făcut. Agentul. Era ăla cu skin de nublet. Ho, mă, disperilă, că tot noi am câștigat. Tot noi, că eram la roșu.
efectiv 2 echipe. Factory. Da. Da, ce ai, bobiță? Wow! Am un pistol? Bă, ce bună e arma! Ce ai, bobiță? Direct, parcur. Au. Unde sunteți, cămărlanilor? Băi! Am zis, unde sunteți? Bă, harta asta e bună de hide and seek. Tu și mă speriei. Mă, lasă-mă, că te bat. Mă, ce aproape e asta. Țigan. Țigan! Ui, au, m-am dat și cu capul de perete. Urcă-mă! Da. Be. Așa. Mă joc greu. Țin de pe telefon, nu spraf. De unde dă? Uite! Bă! Copile! Țigan! Dacă e țigan, e țigan. Bă, cream că e unul roșu pe lângă mine. Bă, te bat cu parul. Cum i-o dat-o? Că doar eram la 1 metru de distanță. Cum? Hacker, ce ăla? Unde mă urc, mă? Cum mi-o dat-o, nu știu. Unde-s, mă, ea? Ei, să afară. Da, unde? Bă! Hai, mă, nu sare asta balustrada. Sare, mă! Uite și pe Wolverine. Da, de ce nu moari? Băi! Bă, te bat cu parul. Cream că eu nu știu. Aoleu, ce-mi frece telefonul. What the fuck? Țigani. Stau în echipă. Te bat cu trotineta. Băi, te bat cu trotineta. Sau el pe mine. Cred că o să fac video ăsta de 10 minute, că deja mi-a sărit capul. De nervi. Uite-ți, bă, nici nu știu cum să afară. Bă! 10 HP. 10 HP! De ce? Unde? Cum? Și dacă nu filmez,
îi bat de rup. Deci, urăsc pistolul ăla, urăsc pistolul ăla. De ce am dat pistol? Ce să mai bobiți? Arsenalul de calculator și mă joc de pe telefon. Dar bine, măcar că merge. Hai să se termine. Da, mori, mă, hecure. El cu spate și tot tragem. Nu știu, cam atât a fost cu acest episod și noi ne vedem data viitoare, că trebuie să-mi las telefonul încărcat și nu-mi frige și noi ne vedem data viitoare, pa, pa.